Vine acasă, vezi că Nicu nu-i venit? Cine? Nu a venit Nicu. Încă nu. Nu, am trecut la Balea, nu se vede, nu am văzut pe acolo. Uite, n-au hir de păr alb în cap, uite. Ia uite la Viorel. Oh, Viorel, ce Dar păr Nicu negru are. Vasile. Viorel, Ce are, eu? Mie să e alb ca mine aproape. uite Viorel, dacă îl doare la termeleag, Da, tu te-ai albit la păi da, au îmbătrânit. Munca, gagicile, Acolo asta Cât e și mai ele, mic dar ca și mine și o munca de la necazului. păi da. Cât ești la oameni, Te aduci jumătate cu apă e greu. Nu vezi că aici cu trecerea cealaltă un pe în cur. De virusul ăsta ce zici? Virusul ăsta care e în... Pandemie, ai zice. Nu mai e nimic acum. Bă, că până deocamdată, cu... dar Noi n-am Până acum avut nu. nici nu vreau să am. Vine tulpina. Da? Vine tulpina A, 4. Delta. Sau Da, care da, indiană. Delta Dunării, tulpina 4. da, Valul 4, Tulpina da. Noi indiană. n-am avut niciodată. Valul nici n-avem. 4 vine, da. Nu. De politicieni ăștia ce zici? Dă-i în cur la măsa, care De știi cât câțu. mănâncă din cur. Da, păi cum, dă-i în pizza, mă. Ca să ții masca aiurea, dar nu Da, mai vine da, la tăile. am o cutie de măști acasă. Aici e prostii Și de lor. un pachet ăla așa mic, dat de popul. Ca să iei bani de la Uniunea Europeană, Da, asta da, e. Dar e cam mare pălăria aia. Cum? E cam mare. Mare, eu nu știu, aici ne-au luat. Dacă nu ai fost cu capul, dar du-te Ai tu. fost cu pula. Fii cu capul, Ia să că măsuri. fac. Dă-ți Mai o mare ca problemă, tine. n-ai făcut, n-am ce să faci. Apoi De ce nu dacă l-ai l-am luat cu făcut tine? La masa de urechi Aia, dreaptă. băi, da, i-am zis, nu ai, du-te tu, singur, nu. Păi N-am mă, bani, de ce nu-i nu, banul da. de unde, nu-i banul. N-au de ureche dreaptă ca lumea, ui, băieții mă enervează, o ureche nici n-au ghinii. Nu trebuie. Trebuie dragoste. Nu, nici. Nu înțeleg ce când spune acolo. Trebuie spălături la urechea asta. Spălături, da. Ce nici dacă ai seară, n-ai și curent. Da, cum, dacă... Dacă e curent, e Mi-e încărcat. ceară din ec un pic. Da? Trebuie ca puțin. aleg, trebuie să iei apărat. Aleg de-l... Mă, s-a făcut treaba. lui. Trebuie apărat, dacă Da. vezi că îi de da și faci. N-au scos să o îmbăta turc, aleg. De iac. Să mă Ah. metă și... Da. La biserică mai te duci? Nu mai. Nu, dacă nu mai este. Să mă acasă, căutăm, n-avem și face. Nu înțelege cu popa asta, că dacă cu taxa asta lui, eu pus prea mult. Popa? Da, A, cu- o Cu milion. taxa prea mare, zice. eu 1.000.000, mă să 1.000.000, să aici la fel. Vagabonzi, Eu- popa. că oameni din nicăieri casă. nu dau, eu ceva. Eu unii pula mea îți dau, că eu am pensie mic. Nu am de unii dat. Păi și o taxă pentru ce? Taxa bisericii. Taxa e sersi, ne Da, știi de drept, care contribuție. se dă. Da. Fondul medicinal ăla, dar îi spune taxe. Fondul de misionar. Da, Așa se spune. Futu-te în curs din măta, mă. Da, Mă și duc aici. 1 milion, dar o... Da, cine? bre. Că dacă pensia Eu mai pus pe mare, toți care trei. nu are nicăieri. Și familiarii și nefamiliarii, nefamiliștii dau 1 milion. 1.000.000, da, Suntem și noi. care Dacă ai familiști, familiști, 1 milion 1 jumătate. jumate. Așa le-a pus așa. ca Și tu ai dat? De unde Nu, să da, dau nu. dacă e pensia mică? De unde? 1 milion nu vede, că de unde, e mult. Nici nu dau El nici. sare peste toate parohiile, el pune cât vrea el. Acolo mie nu duce nică, asta e. Cum fac Astfel- și el la sus, asta așa fac că- și el aici. Reclamație la Teocti sau cu și gata, că nu se mai poate asta. Păi ia puțină atitudine, vezi ce faci cu ei, dă-i acolo de aici. Dar și tu ai venit aici din Deci să Bacău faci- să La jucoi reclamație, poporul deci să aiure. faci... Din Bacău e ăsta? Bacău, satul scurt, dacă ai Băi, cazul. dar trebuie să însemnezi mai multe, dacă nu vor, că nu-ți de acord să însemnezi tot degeaba. E, nu vor. Păi mai Eu nu fac acum- pentru că așa merg, restul mă pula în goală dacă nu vor. Păi nu faci nici, că trebuie să mai multe să Ei, nu însemnezi. fac. Hai că ni să deaba, am plecat băieți. E, nu. Mai stai de vorbă cu ei? A? Ha? Dacă n-ai, nu ai semnături mai multe, nu faci nici, trebuie să însemnezi mai mult. Ah, na, e. Zice că am perucă, bă, de El nu vasele în vede cap, că e tot păroasă. asta negrezită. Păi trebuie să ai adresa, să știi unde o trimiți, bă, dacă n-ai Trebuie. acolo. Uite, e negru la Și cap. da. Adresa de acolo. Vezi? Ce? Îl gheb eu. Cât ai, moșule, câți ani ai? Au din treabă, Mircea, câți ani ai? 28 august care vine. acolo, care vine. Ha? 88. 87, pe 88, da, hai că mai plinit. Ei, pleacă pe 88, mare, 2 ani, face 90. Mai până la august, pe 28 împlinit. Mi-e plinit. Crunele sunt puține, E dar greu. sunt măricele. Că dacă... El baci curie și el din Și zici că de neamarin ăsta a fost gagicar la viața lui ăsta, a?
Nu știu, Bine, de asta unde să știu treabă, eu. dar acum dacă Ai îi și bătrân- fost, nu să știu eu. Da? Hai, lasă că... Nu Unde știu, te duci, bă, golanule? Vino cu Nu mai stau, mă duc, Păi să beai apă, mă să duc bea. eu niște apă, că e set. Băi, Nu pot să știu cum a fost, domnule, eu de unde să știu. e greu, băi. Da, nu cred că a fost, dar eu știu. Bani Eu nu, de unde? n-ai cum să face treabă. Când vrei să fac o treabă ca să ieși, nu. Eu, uite, și dacă sunt la putere, eu ce fac acum? Păi cum, dacă Punem oamenii să dea bani înapoi. mă plouă în casă? Că n-au și Nu, lua ei, n-au ei, nu le ajunge Sunt lor să locali, iei ei acolo, să pui mulțumesc. Unde să duc banii ăștia? Tot acolo să duc. Eu ei cine e. Hoț, dar și pune să-i dau una. Eu nu dau și eu leu înapoi când am de unde să dau. Ia să-mi fac. Pușcării nu pot mai, eu n-am dat în cap. N-ai cum să faci pușcărie. Și? Zic, pușcărie n-ai cum să faci. Cum să faci pușcărie? Bă, dacă mă dă în gât primarul când nu i-am dat. De-aia nu mă sau acolo, nu zice nimic. Vrei să mă dă în gât? Nu, să mă... Și ce să-ți facă? Hai, bă, Cornele, n-are ce Nu, să-ți nici- facă. Bă, ori îmi dă 10 milioane amendă pentru că nu vreau, cum mă trincă păsunatul, ori... N-am- Păi și dacă n-ai de unde să-i dai, de unde să-i dai? N-am de unde. Te duci la furat ca să Păi dacă îi vede dai? că nu și nu, prima duce la tribunal să mă dă. Nu o să mai duc și el nici să-și facă aici. A, da, și n-are el asta așa doar ca. Nu o să bagă N-are el cu și de să-și facă unde la să oameni, nici omnii lui rău, nu Bă, se și bagă. dacă e primar, Și dacă nu se bagă. contează. Ceea ce nu vrea să-i dai. Mm. Dacă nu i-am, de Nu unii. vrea de bunăvoie, te cheamă acolo dacă vrei. De unii dacă n-am. Ce pensie ai, Viorel? Mm. Ce pensie ai? Cât e pensie? 3 milioane 700. Da, și 4 franci. Atât și am. Mă rog și încolo. Ai 3 ani, prin 3 ani de când nu e o mare deloc. Dar lui socială. să ai- Tu ai ceva, Cornele? N-ai nimic, a? Îi moși Vasile? Aia la 8 milioane. atât. Atât? A, și eu mai mărit. Băi, mă, că aici nu mai vor, e. cât hoți, gura mea, nu vor aici. Păi și poți să trăiești așa cu banii ăștia? Păi pot, dar ești, mai. Dacă aici nu vor să mă găsească, nu vezi că aici nu vor. Nu vor, nu, că el aia nu are, aia nu are. Face pentru ei, bagă pe un Tot buzunar au la... spus că tot spun că la aia nu are. Bagă la ei în buzunar, ia de la tine, de la mine, de la ăla, de la ăla. Crezi că te unde? Păi. Sau? Păi, Da, Cred că ceva ar să fie. da, ce să ce o să fie, Viorel? N-ar fi nici. Îi lasă în pace cresc. pensionarii cât La ce te gândești? Mm. La ce te gândești? Ce să fie? Păi da, o pensionarii tot a să iasă odată, că putea să poată. La o Ei nu pot să aștepte până la revoluție ceva. Pensionarii așa după la ianuarie că vor... Crezi? Acum. A, revoluție și revoluție. Dar la ce se iasă, da. Dați pensionarii să nu intre pe dânsii acolo. De ce nu vrea acum? Noi nu vrem să așteptăm până la ianuarie. Un război civil. Nu vrem acum ce spui că nu aveți bani. Dar unde-s banii? Cum nu ai? Nu vrea să-i dai, dar nu că nu ai. Îi tăi în buget. Domnul Păi- Câțu, el. îi tăi Păi, în domnul buget, Câțu n-ai văzut că are hectare de pădure, zeci de hectare de pădure, bani? Am auzit la aparat ceva, da, am auzit la radio. N-am trecut la aparat de radio, am auzit tot. N-au scris Dragnea l-au liberat. Pe Dragnea? Da. Dar nu-i de voi, până în Nu, 2024 nu, o să nu, fie. da. Păi n-ai văzut ce viață are Dragnea, are gagică de seamă cu fisul Dragnea. Dar Ia în să-l programul furat. ăsta că... Păi pe ăla îl plângem noi? da, Ne și plângem de- pe noi că nu avem bani. Da, dar Eu o plângem să pe ăla. că Moale Ciolacu de eu la putere PNL-ul. Cum? Așa că eu zic. Păi dar dacă nu... Că și s-a lăsat Ciolacu de la partidul PSL pe SD Moale și eu la putere. I-a luat puterea? Ca să Păi le dacă guvernează ei. Parlamentul ăștia de ei PNL. o câștigat, nu PNL-ul, dar dacă se făcut ei, că nu le-au dat voie. O să la prezenții cine, de ce le da voi? O dus că nu au făcut treabă bună și nu știu și ei să nu i-au mai lăsat. Deci s-au băgat cam samavonic, așa, cam, nu pot între ce a fost cu doi, dar e cu Parlamentul, nu au câștigat ei, dar. Da. Nu mai a vrut Iohannis, iar mai întâi. Nu vreau să mă comande pe seara. Așa e vorba și pe un cu tremur, spunea Neamarin, că a spus la televizor aici, că a să fie un cu tremur mare. dacă n-ai, nu. Dacă Vine cu tremurul? Pe unii s-a abat Lasă bă, Viorele să vină, nu vezi la câte se întâmplă în țară. în țară, în lume, Da, ai dreptate. la câte nenorociri, cât să ne mai suporte Dumnezeu? Așa e. Da, așa e.
Dar mai faci de aici înainte. Păi da, Alții au prea mult și alții n-au deloc. Da. Da. E dreptă viața asta? Dar de unde? A? Alții, De unde, nu? Păi vezi? alții care unul singur are o pensie și le-o ie, le-o tai, dar o văd care Tu două mai ai salariul mare sau da, tu mică la se rupe. Eu? Are o mărit Ce mic, băi, pe... mică la după cum Păi, da. spune Neamărean, că dacă îți vii pe aici, îmi trebuie. Da, dar unde e o mărit aici, se că aici hoț nu mărează încolo. E mic, de... Turnul mamelor. Dar nu știu mă, sau cum fac. Nu o să mărească aici de încolo la masă, că nu mărească. Am votat altceva președintele. Ai fost la... Nelecu Ai fost la votare? Hmm? Pe cine ai votat? Președinte, da, dar la Parlament n-am fost Parlamentul. Nu mai era președinte, la N-am Parlament vrut. n-am vrut, ne-am... Nu mă mai duc. n-am vrut. De ce? N-am vrut, ca și la Da, și care e tot pe dacă nu pentru vrei, noi, am da. văzut că nu duci nica, nu duci nica de asigurare, eu nica ți-o plătit sau nu pot să mă duc să-mi caut sănătate, pentru ce, cum să votez. N-am vrut să mă duc să votez la Parlament. Sau de asta n-am vrut. Da. Ia. El poate, că are pensie și eu, pe de acolo, dar eu dacă n-am Da, du-te, mică. tu vrei să Nu duci, conveni, că nu că eu unul nu mă duc. Eu nu mai merg la nu mă vezi la pe mine și nu merg. nu mă duc, mă fut în golul. Dar președinte nu trebuie, dar am pot frode, mă duc. Altfel nu mă Și pe cine ai votat, Cornele, președinte? Președinte, Pe Iohannis. am pus la Da. Pe Iohannis l-ai votat? bolul ăsta și uite acum. Nu decidi, pentru că trecută familie favorizată, cum se spune. Nu decidi. Ăștia ca familie este favorizate, cum se mai zice. Că trebuie scutit, și știi ceva. Păi să văd, Ajutate cumva, dar nu așa. păi să văd scaunul în mână, nu zice cine am văzut că nu zici. Ce să zică, Eu băi? doar în cura. Încă 2 ani în afară. Dacă el nu singur, dar trebuie voteze și aici care sunt acolo. Nu, mă, vorbim de ăștia la... care sunt la putere, în Parlament. Da, trebuie să, aici care sau trebuie să voteze și ei, și ei, și ei primați. Da, Auzi? Dar vă faceți vaccinul ăsta? Eu, Că zice că e obligatoriu. ai plecat un căcat, nu te poate porta, nu vrei, nu vrei. Păi apoi nu mai te lasă în spital, nu mai te lasă la magazin să mai cumperi, nu mai te lasă să te mai angajezi dacă n-ai vaccinul ăsta. La magazin și nu mă ales. Da, și bine, stai iar când mi-ai mă păzat. Păi da, îți trebuie să Masca. arăți că nu masca, la un moment dat o să vină că trebuie să arăți ăsta, cum îi zice. Cine, gestionarul să ne... Păi da, nu o să mai ai voie. N-am voie. Uite, în Italia nu te mai lasă la mall fără vaccinul ăsta, trebuie să îl faci. Deci, E obligat. Zice că la un moment dat o să fie obligatoriu, pentru că nu o să mai poți să mai cumperi, nu o să mai poți să mai te duci la muncă, nu o să mai poți să mai faci multe lucruri. La magazin aici a adus, că nu are pentru ce să mă poate obliga, dacă nu am nici sănătos să mă poate obliga pentru ce. N-am fost plecat în afară, n-am dat seama, așa că dacă n-am nici și aici. Duce eu la magazin. sunt care sunt în afară. Da, vrei să-ți faci vaccinul, Viorel? Ce-ți faci? Să-ți faci vaccinul? Da, mă, cac, mă. Nu întreb. Care îți duc în afară, facă, că așa la da. Păi și dacă o să fie obligatoriu? N-are cum, pentru așa e da, n-are pentru noi. Păi și pentru noi o să vină vremea că o să fie obligatoriu. Eu știu, dar cam dată, da, ai și ea cu care vine și ea, da. Și al de mare s-au vaccinat, Nic? Nu. Nu, da. Păi da. Nu vezi că după ce te vaccinezi zice că te îmbolnăvești? Sunt oameni care s-au vaccinat și apoi s-au îmbolnăvit, Da. ba de una, ba de alta. Da, se dă și când nu-i de alta, dar da și de alta. Da. Da-i mă, sau. Da. Ce să facem, mai Viorel? Mergem înainte. Cu ăștia am votat, cu ăștia mergem. Nu știu, a votat Sani, e secetă mare. Ai mă, la Parlament nu știu. Eu l-am fost. Nu știu care Păi sunt vremuri grele pentru noi, oamenii ăștia de rând, dar pentru ei că... că Fost la Parlament. care au Nu, furat. eu nu. Dar bă, ce am auzit la apărat, că se deu pe locul 1 cu Parlamentul, nu pot PNL-ul, pe locul 2 și la Ima Sancoda. Nu știu, dar 1 ianuarie ar fi greu pentru tot poporul. o să fie greu? Greu, da. Greu? Tare, Greu sau grâu? Nu, Greu, mai Văd că tare. aici, deși merge, apasă mai tare, apasă mai tare la ianuarie. Păi dacă l-ați votat pe ăsta care... De ce n-ați votat un român? Ați votat neamțul ăsta? Care, pe și și dar și la nu era bun. Păi și ăsta e bun? Acum? Trebuie tot unul român, dar bărbat, nu femeie. Dar, Nu vezi din București la sectorul 1 că s-a votat pe aia, pe franțuzoaica aia și stă Am cu auzit la aia. cu gunoiul pe drumuri? E mai rău ca
Acum În- ce faci? Păi ce că Ce face? Păi Dumnezeu știe ce face. o ferma aceea care au avut, zice că acum nu mai, nu știu, ce aud, dar nu l-au apărat. Spune. Dar cine o votat-o pe ei că-i Nu vor? au avut cu și plătit, că nu i-au alocat. Nu au avut cu și mai plătit, dacă nu i-au alocat. Eu nu știu cine a votat-o pe Din ei. bugetul primăriei și ea. Poporul, cred. Știi? Acum ce-o fost. O dat un vară. Acum să vadă, dacă i-a alochează, să vadă, din nou, să fac contract din nou. Da. Să fie